Echipa B-Hero a anunțat următorul proiect care va fi lansat pe Launchpad-ul lor și anume proiectul Creative Team. Astăzi o să vorbesc despre această colaborare și o să explic de ce doresc și eu să particip la Presell. Dar mai înainte o să menționez de ce consider că este important acest gen de colaborări, încercând să clarific în primul rând pentru mine utilitatea unui proiect așa cum este Creative Team. Așadar, ce este Creative Team? Este o echipă despre care trebuie să recunosc că nu am auzit până acum, care produce componente pentru programatori și designeri. Aceste componente pot fi ușor integrate în propriile aplicații, simplificând foarte mult procesul de dezvoltare. Ca să demonstrez utilitatea acestor componente, o să spun o mică povestioară despre un fost coleg de lucru. La un moment dat lucram împreună pe același proiect, iar sarcina lui era să adauge niște funcționalități mai complexe de editare și manipulare a PDF-urilor. Poate că unii știu deja. PDF-ul este o structură de date foarte complexă care permite reprezentarea textului și a imaginilor în aproape orice mediu hardware sau software. Tocmai din cauza acestei portabilități care vine încă din anii 90, când nu aveam standardele actuale, să lucrez cu PDF-uri la nivel low level este foarte dificil. Asta o demonstrează și cele 700 de pagini de documentație despre standardul PDF. Tocmai din acest motiv, al complexității, colegului meu i-a fost foarte greu să implementeze ceea ce se dorea în aplicația noastră. La vremea aceea, Apple tocmai pregătea o librărie care să ne ușureze viața, dar ea avea să vină numai în următoarea versiune a sistemului de operare, în timp ce colegul meu trebuia să găsească o soluție și pentru versiunea curentă. Explicația colegului către echipa de management a fost că nu avem încă tehnologia necesară pentru a implementa ce ne doream. Întrebarea managementului a fost, dar de ce aplicațiile de pe store știu deja să facă asta de câțiva ani? Răspunsul era simplu. Aplicațiile respective foloseau o librărie, adică componente create de o companie pentru a căror utilitate se plătește. Librăria respectivă este PS PDF Kit și a apărut tocmai din frustrările unui programator care la lucru a trebuit să implementeze o serie de funcționalități foarte complicate pentru editarea și manipularea PDF-urilor. La un moment dat și-a dat seama că soluția lui este mult mai valoroasă decât ar fi fost recompensat de firma la care lucra, așa că a decis să-și construiască propria companie în jurul acestei librării. Sunt puține librării care pot ajuta în mod profesionist la manipularea de PDF-uri și a lui este una dintre ele. Faptul că este o afacere de succes denotă în primul rând utilitatea și necesitatea unui astfel de produs și în al doilea rând arată faptul că era normal pentru colegul meu să îi se pară greu de implementat ceea ce avea el de făcut. Managementul nu a acceptat utilizarea unei librării externe, mai ales că documentele PDF nu erau focusul aplicației noastre, așa că nu am mai implementat funcționalitățile respective. Pe repede înainte, în zilele noastre, colegul respectiv câștigă multe mii de euro în fiecare lună. Este un programator apreciat și căutat, dar sunt sigur că nici acum nu ar ști să implementeze codul respectiv low level pe baza specificațiilor PDF. Sau, și dacă ar putea să o facă, ar fi ineficient pentru el. Este apreciat de cei cu care lucrează tocmai din motivul că poate să livreze foarte rapid. Și asta tocmai datorită faptului că atunci când este cazul, folosește componente scrise de alții, chiar și dacă trebuie să plătească pentru acestea. Revenind la Creative Team, cred că acum este mai clar de ce componentele lor sunt utile pentru programatori. Pot face ca un proiect pentru care inițial se estimase că se va lucra 1 an sau 2 ani să dureze numai 6 luni. Au câteva componente destinate în special web developerilor, de exemplu dashboard-uri care îi ajută pe programatori să insereze în aplicațiile lor diagrame, grafice, etc. De altfel, ei se mândresc cu colaborări pe care le-au avut și cu cei de la NASA, Stanford, Microsoft, etc. Mă aștept ca aceste colaborări să fie vânzarea de astfel de componente. Așadar, data viitoare când vedem o interfață grafică frumoasă pe site-ul NASA, poate că este construită chiar cu componentele celor de la Creative Team. Este o afacere profitabilă care se pare că le-a adus câteva milioane de dolari în ultimii 8 ani. Și așa ajungem la colaborarea cu echipa B-Hero. Tot ce se va întâmpla în perioada următoare este că echipa Creative Team va crea o serie de NFT-uri care vor reprezenta toate produsele pe care ei le vând.
Vor fi mai multe tipuri de NFT-uri, fiecare dintre acestea oferind acces către un set de componente. Practic, își vând produsele sub formă de NFT-uri. Este deja un pattern pe care l-am văzut și la alte companii. De exemplu, Sanopass, care va oferi abonamentul anual tuturor celor care dețin un NFT de tip Sanopass, sau ceea ce încearcă și echipa Fiti, care la fel oferă abonamente pentru deținătorii de NFT-uri. Devine așadar un trend pentru companii care deja au produse și clienți pentru ele să treacă produsele în blockchain. Sunt multiple beneficii care țin în primul rând de automatizare și de o conectare mai bună cu clienții. Această conectare vine în primul rând datorită faptului că blockchain-ul încă oferă multe recompense. Să nu uităm că toate cumpărăturile se vor face cu e-gold, iar acesta poate fi colectat de echipe, în cazul de față Creative Team, și poate fi utilizat pentru a produce venit pasiv. Am mai spus-o și în alte clipuri, venitul pasiv vine din recompensele date de rețea pentru securizarea acesteia, pentru că în final Proof of Stake înseamnă că rețeaua este securizată de rezervele de e-gold. Așadar, Creative Team reușește să producă profit din vânzarea de NFT-uri și utilizarea e-goldului. Asta se traduce în reduceri considerabile pentru deținătorii de NFT-uri, care probabil că se vor bucura de multe beneficii pe lângă utilizarea componentelor. Momentan, echipa Creative Team a anunțat că singurul beneficiu este accesul la componente și specula care se poate face în jurul prețului NFT-ului. NFT-ul poate fi transferat către alți utilizatori, adică poate fi vândut în marketplace-uri, la un preț mai bun decât cel de cumpărare. Aici mă aștept să intervină expertiza celor de la BeHero, care probabil că vor veni cu soluții pentru o integrare corectă în blockchain, dar și găsirea unui model economic care să dea continuitate acestui produs. Dacă valoarea NFT-urilor nu va crește sau ele nu vor avea și alte utilități în afară de utilizarea componentelor, NFT-urile nu vor avea sens pentru un investitor care nu este programator sau designer. Oricum, și noi, investitorii, consider că ar trebui să ne considerăm fericiți. Orice companie care dorește să-și vândă produsele în rețeaua Elrond, fie și sub formă de NFT-uri, va aduce mai mulți bani în rețea. Mai mulți bani, mai multe tranzacții, asta înseamnă potențial de creștere pentru toți cei care dețin e-gold. Pentru mine însă este și un alt motiv de bucurie. Echipa mi-a confirmat deja pe canalul de Telegram că lucrează la componente destinate interacțiunii cu blockchain-ul Elrond. Uitându-mă la portofoliul lor, îmi dau seama că aceste componente vor fi ușor de utilizat de către oricine. Până acum, mi-a fost destul de greu să mă joc cu blockchain-ul Elrond. Am simțit frustrarea pe care a simțit-o și fostul meu coleg cu PDF-urile. Nu sunt web developer și nici blockchain developer și mi-a fost destul de greu să urmăresc tutorialele. Dar dacă echipa Creative Team va crea librării care să ușureze această interacțiune, în mine vor avea cu siguranță un client fidel. Și partea bună e că nu doar eu voi folosi aceste componente. Sunt o grămadă de programatori care doresc să construiască în rețeaua Elrond. Sunt sigur că dacă colaborarea dintre Elrond și Creative Team va fi cu succes, în viitorul nu foarte îndepărtat vom vedea o explozie de aplicații de calitate construite în rețeaua Elrond. Și știm cu toții ce înseamnă asta pentru noi, investitorii. Șanse de creștere a valorii portofoliului. Sunt curios cum va evolua acest proiect și sper să am dreptate când spun că e un pas în direcția potrivită. Mai e mult până departe, dar ca de obicei, până atunci vă doresc mult spor. Trebuie să menționez că pe acest canal nu dau sfaturi financiare și nu încurajez pe nimeni să copieze ce fac eu. Încerc doar să documentez experiențele mele în lumea cripto într-un mod cât mai transparent, astfel încât să evidențiez posibilele erori, dar și potențialele oportunități.